imense. Vor veni cai pentru fiecare om câte unul și ne vor împinge din așternuturi cu marile lor boturi umede. Ne vor scoate din case, zbălirile pe scări, ne vor împinge printre blocuri, pe străzi, prin orașe, vor ajunge cu noi pe câmpii, prin păduri, ni se vor lipi de vroape, frunze și penduțe. Pe sub cea mai frumoasă palată de nori, vor intra în apă și ne vor stogoli pe fundurile oceanelor, ca pe niște trunchiuri, caii de lemn ai copilăriei, cu podurile mari, imense.